Vă salut! Avem aici drujba Husqvarna modificată 550 Mark II și cu lanțul și cu lama de la Ionuț Puiescu 3.8, canal 1.6, 80 de centimetri. În celelalte clipuri am avut lanțul chisel. Acum am un lanț semi-chisel, tot de la el. L-am ascuțit eu și acesta este destul de exploatat, trecut de jumătate. L-am ascuțit și să vedem cum taie și cu ăsta. De unde se unge, nu e de exploatat cu șina asta tot timpul drujbele astea. Se unge ea, dar nu se unge pe unde trebuie, adică dă uleiul pe undeva pe lângă și curge tot pe la, adică cum ar veni să unge, dar nu pe unde trebuie. E important că se unge. Că na, sunt prinderi diferite și tot așa. Hai să vedem cum merge.
așa câte minute fac. Gata, băi, fraților, am terminat testul. Testul, așa cum ați văzut, toate au fost făcute mixte. Salcâm uscat și că carpen de la uscat. Bă, n-aveți, mă, ce să mai ziceți de drujba asta, mă. Trage, bă, frate, bă, trage, bă, nu moare. Cât te lași pe ea și tot trage. Cu ungerea, cum v-am spus, că nu vine pe unde trebuie uleiul. De astea să folosesc doar de test. Și cam atât, nu e de tăiat cu lama asta, pentru că nu se unge cum trebuie și se încinge lanțul prea tare și tot așa. Dar pentru câteva felii a mers și nu fără nicio problemă. Ăsta e lemnul. Ăsta e rumegușul scos. Uitați și voi. Lanțul taie și drujba merge. Cam asta e. Vă mulțumesc pentru vizionare și toate cele bune.